Astăzi este o zi tristă, după cum știți, aseară, pe neașteptate, a murit Gigi. Câteodată îi ziceam Gigel. Era vibratorul meu. Este. Am murit, nu mai funcționează deloc. Am încercat să-i fac, să-i pun baterii noi și Duracell, dar am luat și alte mărci de baterii și tot nu funcționează. Mergea pe mai multe viteze, deci efectiv dacă apăs butoanele și dau să rotesc, nu mai funcționează de niciun fel. Era și destul de nou, împărțisem cu el multe vibrații, momente, frecvențe. Asta te leagă foarte mult de cineva, mai ales că eu în momentele alea mă gândesc la muzică, scriu versuri, îmi vin linii melodice și Gigi a participat și în ultimul meu videoclip care urmează să-l lansez în mai, se numește Balls to the Wall. Și știu că e poate neobișnuit, nu? Să faci asta pentru un vibrator, dar eu consider că merită. Așa că o să-l pun în acest sicriu, care este chiar o cutie de la un microfon de-al meu. Și conform tradiției taoiste, o să mai verific o dată dacă își revine. Nu. Ok. Pink Lotus. I summon the 5 elements and I breathe into Gigi, eternal peace. E pregătit? O să-i sap aici groapa. Așa și sunt un pic emoționată, da, pentru că o să-mi fie foarte greu să-l văd în clip. Așa, dar cred că atunci când se întâmplă așa ceva, urmează să intri într-o nouă etapă. De aceea am să fac un exercițiu din fuziunea celor 5 elemente. Probabil este momentul în care nu mai folosesc un alt Gigi și trec la... Așa. Lasă simbolul Tai Chi să se rotească, de preferință în sensul acelor de ceasornic, în timp ce amestecă și transformă treptat energia. Începând dintr-un punct aflat cam la 3,8 cm, în interior și puțin deasupra ușii vieții, trasează mental primul strat, cel exterior. Rotește Tai Chi-ul din centrul și simte centrul radiind, o lumină albă strălucitoare. Oh, da, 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 da. Acum înțeleg.